Ceapa este una dintre cele mai răspândite culturi din majoritatea regiunilor. De ceapă avem nevoie mereu, iar cultivarea ei este rentabilă întotdeauna. Cam acesta este principiul după care se conduce și Simion Urâtu din satul Ustea, raionul Dubăsari. Agricultorul produce anual 2-3 tone de semințe de ceapă. Experiența în domeniu, dar și materialul semincer calitativ i-au format deja un cerc stabil de cumpărători. Pe lângă acestea, familia Urâtu mai crește și verdețuri mai rar întâlnite, ca rucola și frunze de salată. Simion și Nina Urâtu sunt cunoscuți în satul Ustea deja după calitatea semințelor de ceapă pe care le produc. Simion susține că doritorii îl telefonează încă de cu iarnă pentru a rezerva anumite cantități. De altfel, dacă lasă pentru această perioadă, ar putea rămâne fără semințe. Asta e ceapă matcă pentru producerea semințelor. E de soiul moldovenesc Hălțădon, pregătită pentru plantarea cu primăvară. Noi producem semințe de legume, inclusiv de ceapă, de soiul Hălțădon, colaborăm cu Institutul de la Tiraspol, producem anual 2-3 tone de semințe care le realizăm agricultorilor din Moldova. Deși investițiile sunt pe măsură, fermierul susține că prețul semințelor este cu mult mai mic decât a celor de import. Prețul, desigur că nu se compară cu cel de la Olanda, de câteva ori mai ieftin decât cele de import. Ceapa asta e un soi, cum am spus, produs de Institutul la Tiraspol, care are o productivitate înaltă, până la 100 de tone de ceapă se poate recapta la hectar. Foarte bine se păstrează peste iarnă, putem să o păstrăm chiar până în luna august anului viitor și ea nu-și pierde calitatea. Și e rezistentă la boli, acomodată pentru condițiile Moldovei. Nina Urâtu spune că la început cultivau castraveți pe care mai apoi îi vindeau la o fabrică de prelucrare. După ce aceasta a dat faliment, soții Urâtu s-au orientat spre producerea semințelor. Fabrica de conserve de la Coșnița au dat faliment. Marfa, producția care noi o creștem, nu avem unde să o realizăm, era probleme și am început să ne ocupăm cu creșterea semințelor ca să realizăm ceea ce la moment să aibă un preț pentru noi, să nu lucrăm degeaba. Foarte mult ne-am gândit și asta și acum ne doare asta întrebare totuși, că e foarte greu, mai ales cu realizarea. E foarte greu. Problema asta ne frământă și nu știm cum să o înaintăm ca să fie rezolvată în folosul nu numai a nostru, dar tuturor agricultorilor care se ocupă cu creșterea producției. Familia Urâtu mai cultivă și legume care mai rar se cresc la noi, ca rucola, frunze de salată. Întâi, știți, am pus o parcea mică și am început să realizăm. Văzând că totuși lumea, oamenii de la noi recunosc producția aceasta și mulți o folosesc, am început să mărim cantitățile și să creștem mai multe. De rucola, de ridiche, salat, ceapă verde la coz. De aceea noi am hotărât cu bărbatul împreună, sfătuindu-ne, punând la cumpăniri, cum stând este, ca să creștem producte ecologic pure. Deși sunt trecuți deja de a doua tinerețe, soții Urâtu sunt un exemplu bun de urmat în ceea ce privește cultivarea legumelor, dar și a verdețurilor mai rar întâlnite la noi în țară.